Intrăm în direct. Mergem. Hristos a înviat. Adevărat, înviat. Bine ați venit la cea de-a doua conferință online organizată de noi tinerii din Ascor Timișoara. O să începem cu o rugăciune. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcânștilor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcânștilor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcânștilor din morminte viață dăruindu-le. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, într-un numele Domnului binecuvintează preacucernice Părinte. Cu noi este Dumnezeu al său har și a sa iubire de oameni totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Îi mulțumim Părintelui Constantin Jinga că a acceptat invitația noastră de a susține o conferință pe tema cum să ne alegem partenerul de viață, sfaturi din Vechiul Testament. I-am propus Părintelui această temă, întrucât am observat în rândul tinerilor o mare căutare pentru acest subiect și o căutare justificată, întrucât alegerea unui soț sau unei soții este una dintre cele mai importante decizii din viață, poate cea mai importantă. Este o decizie, o hotărâre care ne va afecta la modul cel mai intim și profund pentru restul vieții, ne va afecta fericirea în căsnicie și împlinirea în viață. Pentru a lua această decizie cu înțelepciune și discernământ, Vechiul Testament ne poate fi de un mare și real folos. Prin istorisirile și pildele sale, Vechiul Testament vine să ne ajute să luăm decizia corectă, să găsim adevărata iubire. Ni se dau, prin parcurgerea Vechiului Testament, putem găsi numeroase pilde, atât pozitive cât și negative. Ne aducem aminte, de exemplu, de cartea lui Rut, în care vedem cum o femeie, o tânără, săracă și de neam străin, reușește să cucerească inima lui Boaz prin loialitatea, hărnicia și virtutea ei. Putem vedea cum Rebecca l-a cucerit pe patriarhul Isaac prin mărinimia, generozitatea și sufletul ei nobil. Dar în același timp ni se dau și exemple negative, ca cel al relației dintre Samson și Dalila, o relație bazată pe cele trupești, pe frumusețea exterioară, o relație care l-a îndepărtat pe Samson de la Dumnezeu și a adus și sfârșitul. Astfel, Vechiul Testament ne învață să nu punem accentul pe frumusețea exterioară, pe cele trupești, ci să căutăm virtuțile, să căutăm bunătatea, să căutăm cele interioare, frumusețea interioară, lucruri pe care dacă ne vom clădi căsnicia, nu vom putea ajunge decât la bucurie și la împlinire. L-am provocat pe Părintele pentru această temă, întrucât Sfinția sa este profesor de Vechiul Testament în cadrul Facultății de Litere, Istorie și Teologie din cadrul Universității de Vest din Timișoara, autor a numeroase lucrări despre cărțile Vechiului Testament, duhovnic a mulți tineri, apropiat și drag ascoriștilor și multor tineri, un om erudit și duhovnicesc. După expunere, Părintele va răspunde la întrebările dumneavoastră pe care le puteți adresa în comentarii la live-ul filmării de pe pagina Ascor Timișoara. Îi mulțumesc Părintelui că a acceptat invitația noastră și îi dau cuvântul. Mulțumesc și eu mult de tot pentru invitația aceasta și, în ultimul rând, și pentru provocare. Este într-adevăr o provocare să găsești în Vechiul Testament sfaturi despre cum să-ți afli partenerul de viață, cum să-ți alegi partenerul de viață. Și este o provocare fructuoasă atât pentru cel care caută, cât și pentru cel care găsește sfaturi și parteneri după aceea. Spuneam că m-ați pus într-o mare dificultate cu tema aceasta. M-ați pus într-o mare dificultate din două puncte de vedere. În primul rând, chiar pornind de la formularea temei, pentru că a scris cum să ne alegem partenerul de viață, ori eu am înțeles de aici că, de vreme ce termenul partener este la masculin, înseamnă că majoritatea fetelor și-au dorit din Ascor și-au dorit să afle cum să-și găsească partenerul de viață. Și atunci dificultatea pentru mine a fost cu atât mai mare,
Pentru că în Vechiul Testament nu așa se pune problema. Lumea Vechiului Testament este o lume destul de diferită din multe puncte de vedere față de lumea noastră de astăzi. Și este o lume în care băieții își alegeau fetele, își alegeau partenerele. Băieții erau cei care primeau mai degrabă sfaturi cum să procedeze ca să-și găsească o fată, ca să-și găsească o soție pe care alături de care să trăiască împreună fericiți până la adânci bătrânețe. Iar să știți că sfaturile acestea pe care le primesc băieții în Vechiul Testament sunt de-a dreptul înspăimântătoare pentru noi cei de astăzi. Dacă ar fi să vă enumăr câteva dintre ele, acestea să știți că majoritatea de fapt vizează faptul că băiatul să meargă și să fure fata. Deci nu sunt sfaturi despre cum să-ți alegi fata, ci sunt sfaturi despre cum să o furi mai bine și cum să procedezi după ce ai furat-o, ca să nu fii pedepsit și, dimpotrivă, fata să rămână la tine. Găsiți astfel de sfaturi, de exemplu, în Cartea Deuteronom, în capitolul 21, în Cartea Deuteronom, capitolul 22. Cel mai, aș putea, eu știu, dacă ar fi să vi le și explicitez puțin, n-aș vrea să insist foarte mult, să știți, pentru că n-aș dori să mă luați foarte în serios cu sfaturile acestea. Înainte de a veni aici la conferință, m-am uitat un pic pe internet și am văzut că această conferință a fost un pic mediatizată aici în plan local, în mass media locală pe internet, și la această știre unul dintre comentatori spunea că el a încercat deja de 2 ori să aplice numeri capitolul 31 și a ajuns de 2 ori la pușcăria. Nu, sper din toată inima că glumeau. Însă, după cum bine știți, în România este ilegal să furi așa pur și simplu persoane de pe stradă și după aceea să le declari că sunt ale tale și că sunt soția, că vor fi soția ta. Însă cam astea sunt. Cam așa ceva este învățat să facă un băiat la vremea respectivă. Poate unul dintre cele mai interesante este în Cartea Judecători, capitolul 21, unde ești sfătuit pur și simplu să mergi la o petrecere, să stai acolo undeva ascuns și când iasă fetele să danseze afară, să o vezi pe te uiți la ele, vezi de care îți place cel mai mult, o iei acasă și dacă părinții tăi vin după aceea înarmați până în dinți după ea să o elibereze, tu începi să negociezi cu ei și le plătești o sumă de bani și fata îți rămâne ție. Nu cred că vi-ați dori așa ceva. De asemenea, nu putem să nu ținem cont, de pildă, de sfaturile Sfântului Apostol Pavel din 1 Corinteni, capitolul 7, care este foarte deconcertant pentru un băiat în ziua de astăzi și poate foarte uimitor pentru o fată în ziua de astăzi. Sfântul Apostol Pavel spunând o nevastă, cui trebuie o nevastă? De ce ți alegi o nevastă? De ce ar trebui să te mai căsătorești în ziua de astăzi? Însă, eu aș rămâne un pic mai degrabă și aș dori să pornim meditația aceasta noastră din această seară de la sfaturile acestea foarte violente. Sfaturile acestea foarte violente. Cum de să ajungi să-ți dorești să furi o fată? De ce să-ți ajungi să furi o fată? Să-ți dorești să furi o fată? Pentru că altfel nu poți să ajungi la ea, pentru că altfel nu poți să o cucerești, pentru că altfel nu poți să o obții. E o lume foarte interesantă, cum spuneam, o lume foarte interesantă, lumea aceasta a Vechiului Testament, și de aici putem să pornim și să înțelegem cum anume să ne alegem partenerul de viață ca fată. Și gândiți-vă la marea dificultate în care m-ați pus, propunându-mi această temă. Pentru că, în realitate, dacă tema aceasta este adresată în mare măsură fetelor, gândiți-vă că ceea ce vizează, de fapt, tema propusă este cum să aleg pe cel care să vină să mă fure. Înțelegeți? Pentru că, să știți că foarte multe dintre cazurile acestea de furturi, de fete care sunt descrise în Vechiul Testament, ele sunt realizate în realitate într-o maximă complicitate între băiat și fată. Chiar și cazul acela despre care vă povesteam, cu sfatul acela, du-te la o petrecere și vezi când ies fetele afară să danseze și o furi pe una dintre ele și o duci acasă, fragmentul acela din Cartea Judecători, dacă o să aveți curiozitatea să-l căutați și să-l citiți, o să vedeți că acolo este o bună înțelegere între fată și băiat.
Băiatul se duce într-un anumit moment dat la petrecerea aceea, fata iasă pe un anumit traseu, împreună cu alte fete se danseze, ea rămâne intenționat un pic mai la o parte de ele, în așa fel încât băiatul să poată să o fure și să fugă cu ea, exact într-un moment în care nici nu putea fi urmărit și putea să ajungă la el acasă, bine mersi, fără să-l deranjeze nimeni. Gândiți-vă cum trebuie să fii ca fată, ca un băiat, să-și dorească să te fure, pur și simplu. Cum trebuie să fii ca băiat, ca să ajungi să-și dorești să furi o fată. Și sunt în pildele lui Solomon, sunt câteva astfel de sfaturi, care sunt sfaturi pentru fete, de data aceasta. Dar ele sunt, e foarte interesant, sfaturile sunt cumva indirect pentru fete. Ele, în mod direct, sunt adresate băieților, însă e o poveste din aceasta de genul bate șaua să priceapă apa. Da? De exemplu, în pildele lui Solomon, capitolul 18, versetul 22, spune așa, este o singură frază extraordinar de frumoasă. Cel ce găsește o femeie bună află un lucru de mare preț și dobândește dar de la Dumnezeu. Dobândește dar de la Dumnezeu. Deci gândiți-vă, o femeie bună este un dar de la Dumnezeu pe care merită să mergi și să-l obții, să-l iei, să-l duci la tine acasă, darul acesta lui Dumnezeu. Sau mai departe, în capitolul 31, este un fragment un pic mai extins și aș dori să vi-l citesc. Spune așa, cine poate găsi o femeie virtuoasă? Prețul ei întrece mărgeanul. Mărgeanul, evident, era o piatră de mare preț în lumea Vechiului Testament. Întrânsa se încrede inima soțului ei, iar câștigul nu-i va lipsi niciodată. Ea îi face bine și nu rău în tot timpul vieții sale. Ea caută lână și cânepă și lucrează voios cu mâna sa. Ea se aseamănă cu corabia unui neguțător care de departe aduce hrană ei. Ea se scoală dis de dimineață și împarte hrana în casa ei și dă porunci slujnicelor. Gândește să cumpere o țarină și o dobândește. Din osteneala palmelor sale sădește vie. Gândește să cumpere o țarină și o dobândește. Din osteneala palmelor sale sădește vie. Ea își încinge cu putere coapsele sale și își întărește brațele sale. Ea simte că bun e câștigul ei. Sfeșnicul ei nu se stinge nici noaptea. Ea pune mâna pe furcă și cu degetele sale apucă fusul. Ea întinde mâna spre cel sărman și brațul ei spre cel necăjit. N-are teamă pentru cei ai casei sale în vreme de iarnă, căci toți din casă sunt îmbrăcați în haine stacojii. Ea își face scoarțe, hainele ei sunt din vison și din porfiră. Cinstit este bărbatul ei la porțile cetății când stă la sfat cu bătrânii țării. Ea face cămășile vinde și brâie de neguțătorilor. Tărie și farmec este haina ei și arâde zilei de mâine. Gura și-o deschide cu înțelepciune și sfaturi pline de dragoste sunt pe limba ei. Ea veghează la propășirea casei sale și pâine. Fără să lucreze, ea nu mănâncă. Feciorii săi vin și o fericesc, iar soțul ei o laudă. Multe fete s-au dovedit harnice, dar tu le-ai întrecut pe toate. Înșelător este farmecul și deșartă este frumusețea. Femeia care se teme de Domnul trebuie lăudată, să se bucure de rodul mâinilor sale și la porțile cetății hărnicia ei să fie ca pildă. Vedeți, practic vorbind, sfatul pe care îl primește o femeie, o fată la vremea respectivă în Vechiul Testament, pentru ca să-și găsească partenerul de viață, este de fapt un sfat indirect să fie găsită de partenerul de viață, adică să exceleze în toate aceste lucruri, să învețe toate aceste lucruri și să le ducă la un astfel de nivel încât ei să-i se ducă vestea. Încât ei să-i se ducă vestea pentru calitățile ei. Nu neapărat, vedeți, frumusețea este lăsată cumva la sfârșit, spune, înșelător este farmecul și deșartă este frumusețea. Femeia care se teme de Domnul trebuie lăudată. E versetul acesta, pilde 31-30, în care ne pune în balanță exact lucrurile acestea atât de importante. Femeia trebuie să ajungă să fie lăudată pentru că se teme de Dumnezeu și pentru că se pricepe să facă toate lucrurile care sunt descrise în versetele anterioare. Practic vorbind, o fată, ca să ajungă un băiat să vrea să o fure, trebuie să exceleze în lucrurile acestea, în așa fel încât la ușa părinților ei să se facă coadă de pețitori, ca în povești. Ca în povești, să vină băieții să o pețească.
pentru aceste calități. Iar cel care o iubește cu adevărat și care și-o dorește cu adevărat, trebuie să fie acela care reușește să treacă peste toată coada aceea de pețitori și să vină și să o convingă să se lase furată de el. Deci, vedeți, este foarte, foarte diferit, ca să zic așa, de ceea ce trăim noi în ziua de astăzi și de lucrurile pe care le învățăm în ziua de astăzi. Însă, ca fată, vedeți, lucrurile par a fi foarte simple. Încearcă să excelezi în feminitatea ta, în tot ceea ce ține de lucrurile acestea care sunt consemnate aici, teme-te de Dumnezeu, fii o fată pioasă și fii convinsă că Bunul Dumnezeu te va binecuvânta cu o coadă de pețitori și cu unul care să vină să te fure, care să fie mai bun decât toți pețitorii ceilalți. Ca băiat, lucrurile însă par a fi mai dificile, ca să zic așa, în ziua de astăzi mai ales. Și mă gândesc acum, încercând să fim foarte, foarte să aducem toată istoria aceasta a Vechiului Testament în realitatea zilelor pe care le trăim noi astăzi. Ca băiat, în primul rând trebuie să recunoști așa ceva. Poate tot în primul rând trebuie să-ți dorești așa ceva. Tot în primul rând trebuie să reușești să iei așa ceva. Și nu în ultimul rând, nu știu în ce măsură ca băiat, dacă găsești așa ceva, chiar își dorești să ai o astfel de fată ca soție și dacă o ai ca soție, chiar reușești să o păstrezi, chiar reușești să îți asumi așa ceva, atâtea calități. Pentru că nu știu în ce măsură noi, ca băieți, ca bărbați în ziua de astăzi, suntem capabili, suntem vrednici de a avea astfel de soții. Și atunci, vedeți, lucrurile se balansează, se echilibrează într-un fel. Haideți să încercăm ca fete să fim fete și să excelăm în această feminitate pe care mi-o descrie atât de frumos înțeleptul Solomon. Haideți să încercăm ca băieți, ca bărbați, să vedem cum gestionăm astfel de situații. Cum gestionăm astfel de situații și cum reușim să ținem în casa noastră o astfel de fată ca soție. Pentru că lucrurile, pe de altă parte, sunt foarte dificile și erau foarte dificile și pe vremea aceea. Sigur că, vedeți, situația, așa cum este descrisă în Vechiul Testament, pare a fi foarte simplă. Ce se întâmplă? O fată excelează în tot ceea ce ține de feminitate, de a fi femeie în casă. Un băiat vede lucrul acesta, își dorește lucrul acesta atât de mult încât sare peste toată coloana aceea de pețitori, reușește să o fure pe fata asta și să ajungă cu ea la sine acasă. Să știți că nici pentru ei lucrurile nu erau chiar așa de simple. Nu erau chiar așa de simple. Și în adevăratul sens al cuvântului, lucrurile se rezolvau, de fapt, prin rugăciune. Prin rugăciune. Și poate că aici este soluția care să ne ajute și pe noi astăzi. Și o situație pe care și fratele a anticipat-o cumva mai înainte și asupra căreia mă gândeam să zăbovim poate mai mult în seara aceasta, se găsește în Cartea Afacerea, la capitolul 24. Acum eu voi da citire acestui capitol și vom încerca să deslușim din acest capitol 24 din Cartea Afacerea cum anume să ne alegem partenerul de viață. Și aici deja folosesc cuvântul partenerul într-un sens generic, nu mai în sensul acela că fata își caută partenerul de viață, ci în sensul generic. Fiecare dintre noi ne căutăm partenerul de viață și ne dorim ca acest partener de viață să fie al nostru, noi să fim al lui și să trăim sub binecuvântarea lui Dumnezeu. E o adevărată minune, chiar este o adevărată minune, ca doi oameni să se întâlnească, să se regăsească, să se recunoască și în același timp să aibă și capacitatea aceasta de a se primi unul pe altul, de a se asuma unul pe altul și de a conlucra împreună la desăvârșirea fiecăruia.
Și voi da descitire acestui fragment, acestui capitol din Cartea Afacere. Spune Cartea Afacere așa: Avram era acum bătrân și vechi de zile, și Domnul binecuvântase pe Avram cu de toate. Atunci a zis Avram către sluga cea mai bătrână din casa sa, care cârmuia toate câte avea: pune mâna ta sub coapsa mea și jură pe Domnul Dumnezeul cerului și pe Dumnezeul pământului că fiul meu Isaac nu-i vei lua femeie din fetele cananeilor în mijlocul cărora locuiesc eu, ci vei merge în țara mea, unde m-am născut eu, la rudele mele, și vei lua de acolo femeie lui Isaac, fiul meu. Iar sluga a zis către el: dar poate nu va vrea femeia să vină cu mine în pământul acesta. Întoarce voi oare pe fiul tău în pământul de unde a ieșit? Avram însă a zis către el: ia seama să nu întorci pe fiul meu acolo. Domnul Dumnezeul cerului și Dumnezeul pământului, cel ce m-a luat din casa tatălui meu și din pământul în care m-am născut, care mi-a grăit și care mi-a jurat, zicând: ție-ți voi da pământul acesta și urmașilor tăi, acela va trimite pe îngerul său înaintea ta și vei lua femeie feciorului meu de acolo. Iar de nu va voi femeia aceea să vină cu tine în pământul acesta, vei fi slobod de jurământul meu, dar pe fiul meu să nu-l întorci acolo. Și punându-și sluga mâna sub coapsa lui Avram, stăpânul său i s-a jurat lui toate acestea. Apoi a luat sluga cu sine 10 cămile, din cămilele stăpânului său, și tot felul de lucruri scumpe ale stăpânului său, și sculându-se s-a dus în Mesopotamia, în cetatea lui Nahor. Și într-o zi spre seară, când ies femeile să scoată apa, a poposit cu cămilele la o fântână afară din cetate și a zis: Doamne, Dumnezeul stăpânului meu Avram, scoate-mi-o în cale astăzi și fă-milă cu stăpânul meu Avram. Iată, eu stau la fântâna aceasta și fetele locuitorilor cetății au să iasă să scoată apă. Deci fata căreia îi voi zice: pleacă ulciorul tău să beau, și care îmi va răspunde: bea, ba și cămilele tale le voi adăpa până se vor sătura, aceea să fie pe care tu ai rânduit-o robului tău Isaac, și prin aceasta voi cunoaște că faci milă cu stăpânul meu Avram. Dar nu sfârșise el încă a cugeta acestea în mintea sa, când iată că ieși cu ulciorul pe umăr Rebecca, fecioara care se născuse lui Batuel, fiul Milcăi, femeia lui Nahor, fratele lui Avram. Aceasta era foarte frumoasă la chip, fecioară pe care nu o cunoscuse încă un bărbat. Și venind ea la fântână, și-a umplut ulciorul și a pornit înapoi. Atunci sluga lui Avram a alergat înaintea ei și a zis: dă-mi să beau puțin apă din ulciorul tău. Iar ea a zis: bea, domnul meu. Și îndată și-a lăsat ulciorul pe brațe și a dat să bea până a încetat de a mai bea. Apoi a zis: și cămilelor tale am să le scot apă până vor bea toate. Și îndată și-a deșertat ulciorul în adăpătoare și a alergat iar la fântână să scoată apă și a adăpat toate cămilele. Iar omul acela se uita la ea cu mirare și tăcea, dorind să știe de a binecuvânta Domnul călătoria sau nu. Și dacă au încetat toate cămilele de a mai bea, a luat omul acela și a dat un inel de aur în greutate de 1/2 de siclu și 2 brățări la mâinile ei în greutate de 10 sicli de aur. Apoi a întrebat-o și a zis: a cui fată ești tu? Spune-mi, te rog, dacă se află în casa tatălui tău loc ca să rămânem. Și ea i-a zis: sunt fata lui Batuel al Milcăi, pe care ea l-a născut lui Nahor. Apoi a mai zis: avem și paie și fân mult și la noi este și loc ca să rămâneți. Atunci s-a plecat omul acela și s-a închinat Domnului și a zis: binecuvântat să fie Domnul Dumnezeul stăpânului meu Avram, care n-a părăsit pe stăpânul meu cu mila și cu bunăvoința sa, de vreme ce m-a dus Domnul drept la casa fratelui stăpânului meu. Iar fata a alergat acasă la mama sa și a povestit toate acestea. Rebecca însă avea un frate nume Laban și a alergat Laban afară la fântână la omul acela, căci el văzuse inelul de aur și brățările la mâinile surorii sale Rebecca, și auzise vorbele Rebecăi, sora sa, care spusese: așa mi-a vorbit omul acela. Și ajungând la el, l-a găsit stând cu cămilele la fântână. Și a zis: intră, binecuvântatul Domnului, pentru ce stai afară? Eu ți-am gătit casă și să lași pentru cămilele tale. Și a intrat omul acela în casă, iar Laban a luat povara de pe cămile și le-a dat paie și fân, iar lui și oamenilor care erau cu el le-a dat apă ca să-și spele picioarele. Apoi le-a dus mâncare. Eliezer însă a zis: nu voi mânca până nu voi spune pentru ce am venit. Zisa Laban: spune. Atunci Eliezer a zis: eu sunt sluga lui Avram.
Domnul a binecuvântat foarte pe stăpânul meu și l-a mărit și a dat oi și boi, argint și aur, robi și roabe, cămile și asini. Iar Sara, femeia stăpânului meu, fiind acum bătrână, a născut stăpânului meu un fiu, căruia el i-a dat toate câte are. Și m-a jurat stăpânului meu zicând, să nu iei femeie feciorului meu din fetele cananeilor în pământul în cărora trăiesc. Aici voi sări un pic pentru că se repovestește încă o dată toată întâmplarea de mai înainte. Practic aici Eliezer îi spune lui Laban cum el a împlinit exact ceea ce zis stăpânul său Avram, îi povestește cum s-a rugat lui Dumnezeu și cum Dumnezeu i-a împlinit imediat rugăciunea, iar fata care a ieșit în cale și a dat și lui să bea apă și cămilelor să bea apă s-a nimerit să fie chiar Rebecca. Și își încheie povestea așa. Acum, deci, spuneți-mi de vreți să arătați milă și bunăvoință stăpânului meu, iar de nu, să caut în altă parte, în dreapta și în stânga. Și Laban, adică să caute o altă soție. Și răspunzând Laban și Batuel au zis, de la Domnul vine lucrul acesta și noi nu-ți putem spune nimic, nici de bine, nici de rău. Iată, Rebecca este înaintea ta. Ia-o și du-te și să fie soția fiului tău, stăpânului tău, cum a grăit Domnul. Și auzind cuvintele lor, sluga lui Avram s-a închinat Domnului până la pământ. Apoi a scos sluga lucruri de argint și lucruri de aur și haine și le-a dat Rebecăi, dată de asemenea darul și fratelui și mamei ei. După aceea au mâncat și au băut, el și oamenii cei ce erau cu dânsul și au rămas acolo, iar dacă s-a sculat dimineața a zis, lăsați-mă să mă duc la stăpânul meu. Iar fratele și mama Rebecăi au zis, să mai rămână fata cu noi măcar vreo 10 zile, apoi te vei duce. El însă le-a zis, nu mă zăboviți, căci Domnul m-a făcut să izbutesc în calea mea, lăsați-mă să mă duc la stăpânul meu. Răspuns au ei, să chemăm copila și să o întrebăm ce gânduri are ea. Observați că suntem aproape de sfârșitul istoriei acesteia și de-abia acum este chemată Rebecca și este întrebată. Și au chemat pe Rebecca și i-au zis, vrei să te duci oare cu omul acesta? Și ea a zis, mă duc. Atunci a lăsat Laban să plece Rebecca, sora sa și doica ei și sluga lui Avram și cei ce erau cu ei. Și au binecuvântat pe Rebecca și i-au zis, sora noastră să se nască din tine mii și 10.000 și să stăpânească urmașii tăi porțile vrăjmașilor lor. Atunci, sculându-se Rebecca și slujnicele ei și suindu-se pe cămile, s-au dus cu omul acela și sluga lui Avram, luând pe Rebecca, a plecat. Isaac însă venise din Ber la Har-Roi, căci el locuia în părțile de miază zi. Iar spre seară a ieșit Isaac la câmp să se plimbe și ridicându-și ochii, a văzut cămilele venind. Rebecca însă căutând a văzut pe Isaac și s-a dat jos de pe cămilă și a zis către slugă, cine este omul acela care vine pe câmp în întâmpinarea noastră? Iar sluga i-a zis, acesta e stăpânul meu. Atunci ea și-a luat vălul și s-a descoperit. Și sluga a povestit lui Isaac toate câte făcuse. Și a dus-o Isaac în cortul mamei Sara și a luat pe Rebecca și aceasta s-a făcut femeia lui și a iubit-o. Și s-a mângâiat Isaac de pierderea mamei sale, Sara. Este întreg capitolul 24 acesta din Cartea Afacerea, scurtat foarte puțin, acolo unde am și menționat lucrul acesta, de unde putem să desprindem cum anume putem să procedăm atunci când ne alegem partenerul de viață sau partenera de viață, aș îndrăzni să spun. După cum vedeți, alegerea nu este a omului. Primul lucru care ne sare în atenție când citim acest capitol este că nu omul alege. Dumnezeu este cel care alege. Omul este cel care recunoaște alegerea pe care Dumnezeu a făcut-o, pe care Dumnezeu a împlinit-o, după care omul duce această alegere a lui Dumnezeu la bun sfârșit. Luând din nou istoria de la început și încercând să deslușim niște, dacă am putea spune, un fel de rețetă, un fel de procedură, dacă vreți, cum ar trebui să procedăm și noi, pentru că deja ceea ce am citit aici este aplicabil și în ziua de astăzi, aș dori să atrag atenția doar asupra câtorva lucruri foarte, foarte importante pentru ceea ce ne interesează. În primul rând, vedem că capitolul acesta începe cu denumirea lui Avram. Avram era acum bătrân și vechi de zile și Domnul binecuvântase pe Avram cu de toate. Da? Știm că numele lui Avram înseamnă părinte al multor neamuri. Avram este omul legământului.
Avram este omul pe care Dumnezeu îl cheamă din Urul Caldeii și îl ajută să treacă peste toate dificultățile care îi apar în cale și să intre în pământul făgăduinței, în Canaan. Avram alege din toată casa sa pe servitorul său cel mai bătrân, care așa este descris. Este sluga cea mai bătrână din casa sa care cârmuia pe toate, care cârmuia toate. Practic, Eliezer acesta pe care îl alege Avram este omul care în ierarhia casei sale, dacă doriți, era imediat inferior lui. Și îi cere să jure. Numele Eliezer și numele acesta este un nume foarte interesant. El înseamnă Dumnezeul meu ajută. Dumnezeul meu este ajutorul meu. Deci, în primul rând, vedeți că este părintele care se preocupă, tatăl, care se preocupă ca fiul său să aibă o soție. Iar tatăl care se preocupă ca fiul său să aibă o soție potrivită, o soție care să fie exact așa cum a fost Eva pentru Adam, ajutor pe potriva lui, el apelează la Dumnezeu care ajută. Deci gândiți-vă că în mod normal primul pas care este de făcut în alegerea unui partener de viață nu este al nostru. Este al părintelui nostru. Este al părinților noștri care trebuie să se roage pentru noi în acest sens. Și de aceea ar fi foarte important fetelor, băieților, în primul și în primul rând este foarte important ca părinții voștri după trup să se roage pentru voi. Fără rugăciunea părinților, gândiți-vă că Avram este părintele, este tatăl lui Isaac. Iar el apelează la Eliezer. Și cum spuneam, numele lui este sugestiv în acest sens. Dumnezeul meu este ajutorul meu. Dumnezeul meu, ajutorul meu, care m-a ajutat pe mine, Avram, să o găsesc pe Sara, același Dumnezeu trebuie să ajute să intervină și ca Isaac să-și găsească soție pe potriva lui. Da? Și apoi îl leagă pe Eliezer, îl leagă pe slujitorul acesta lui cu un jurământ. Exact așa cum el, Avram, este legat prin legământ cu Dumnezeu și Eliezer, slujitorul lui, este legat de părinte cu jurământ ca să găsească o soție pe potriva lui. Și îi spune așa lui Eliezer, foarte important, versetul acesta 4, îi spune: vei merge, și aici fiecare cuvânt este important, vei merge în țara mea, unde m-am născut eu, la rudele mele, și vei lua de acolo femeia lui Isaac, fiul meu. De ce spun că sunt foarte importante toate aceste cuvinte? Pentru că ele arată exact etapele chemării lui Dumnezeu. Adică atunci când în capitolul 12 din Cartea Afacerea, chiar în primul verset, capitolul 12, versetul 1 din Cartea Afacerea, atunci când Dumnezeu îi se arată lui Avram, ce credeți că îi spune Dumnezeu lui Avram? Îi spune: ești din pământul tău, ești din neamul tău, ești din casa tatălui tău. Și vedeți că aici spune exact lucrurile acestea. Vei merge în țara mea, pământul meu, unde m-am născut eu, neamul meu, la rudele mele, casa tatălui meu. Da? Deci, practic vorbind, viitoarea soția lui Isaac, trebuie să parcurgă același traseu pe care l-a parcurs el, Avram. Să existe, cu alte cuvinte, o comuniune. Să existe o comuniune între... Deci, practic, este ca și cum Avram se roagă lui Dumnezeu ca să-i scoată, ca să-i găsească pentru Isaac o femeie care să fie cumva așa ca el. Care să aibă o similitudine, să aibă ceva în comun cu el. De aceea îl trimite acolo. Și lucrul acesta este reiterat încă o dată, pentru ca să nu cumva să credem că este întâmplătoare succesiunea aceasta, țara, locul unde m-am născut și rudele mele. Dacă ne uităm mai jos, în versetul 7, acolo spune chiar lămurit, aproape că citează din Facerea 12:1. Și acolo spune: Domnul Dumnezeu cerului și Dumnezeul pământului și, ascultați, Cel ce m-a luat din casa tatălui meu, din pământul în care m-am născut, care mi-a grăit și care mi s-a jurat, zicând: ție îți voi da pământul acesta și urmașilor tăi, acela va trimite îngerul său înaintea ta și vei lua femeie feciorului meu de